Deputatul PNL de Suceava, Bogdan Gheorghiu, a primit avizul favorabil din partea comisiilor de specialitate reunite ale Camerei Deputaților și Senatului pentru funcția de ministru al culturii. Decizia a fost luată cu 14 voturi pentru și 4 împotriva. Bogdan Gheorghiu este propunerea premierului desemnat și lider PNL Ludovic Orban pentru funcția de ministru al culturii. Domnule ministru, vă urez succes. Aveți o misiune extrem de dificilă. Contați pe sprijinul ca membru al comisiilor pentru cultură din cameră până acum. Știți destul de bine că noi aveți un partener. Vă urez succes. Mulțumesc. Vă mulțumesc.